Un pui de capră neagră a fost găsit ieri după amiază în bușteni de doi tineri care se plimbau prin pădure. Turiștii au rămas uimiți de frumusețea exemplarului și nu se așteptau să găsească puiul la marginea pădurii, deoarece caprele negre trăiesc pe crestele munților Bucegi. Le-a fost milă de puiul de capră și au anunțat imediat echipa Salvamont Bușteni și oamenii muntelui s-au minunat atunci când au văzut animăluțul. S-au atașat imediat de el și l-au hrănit cu lapte pentru a putea supraviețui. L-au lăsat să se odihnească la căldură, l-au admirat, după care l-au scos afară pentru a zburda prin iarbă. Se pare că puiul de capră neagră s-a rătăcit și s-a atașat cu ușurință de cei doi turiști care au ieșit în cale. Pur și simplu eram la plimbare cu un prieten și am văzut-o de la distanță, n-am știut ce e, la un moment dat ne-a văzut și a venit spre noi, singură, speriată, l-am prins cu calm. Și atâta tot. L-am găsit, n-am știut pe ce să anunțăm și în apropiere am ajuns la sediu aici, la Salvamont, și am lăsat-o aici momentan. Salvamontiștii nu s-au mai confruntat până acum cu astfel de situație, așa că au făcut apel la specialiști pentru a-i ajuta. Oamenii muntelui au cumpărat imediat un biberon cu care au hrănit puiul de capră neagră. Din fericire, acesta a supraviețuit peste noapte, iar astăzi de dimineață, salvamontiștii au urcat cu puiul pe munte în speranța că își va găsi mama. Cu biberonul în buzunar și cu animăluțul în brațe, salvamontiștii au stat câteva ore în zona unde acesta a fost găsit de turiști. Mai mult, aceștia au mers și într-un loc unde apar des caprele negre. În zadar însă, până la urmă, salvatorii au luat puiul cu ei înapoi la sediu pentru că nu s-au îndurat să-l lase singur în pădure. O să-l luăm jos și încercăm să-l creștem noi. Azi că-i dăm lăptit, te face tata mare! În asemenea cazuri sunt foarte puține soluții. Dacă îl lași în natură, cu siguranță el va muri, pentru că sunt o grămadă de animale de pradă, chiar și câinii, sălbăticiți la atacă. De fapt, ăștia sunt cei mai mari pericoli. Și cred că singura soluție pentru el este să-l luăm, să-l creștem, că am văzut că a început să sugă ceva lapte, trebuie să ne informăm acum care ar fi alimentația cea mai potrivită pentru un ied. Oamenii muntelui fac apel la cunoscătorii în domeniu și roagă să-i ajute orice sfat. Ne gândim să abordăm pe cineva care ar putea să ne dea o soluție, vă dați seama că este un animal gingaș. Ne dorim cel mai mult să rămână în viață. Prima soluție care credem noi că ar fi viabilă este aceea să încercăm să-l ducem în locul unde a fost găsit. Facem un apel către specialiști în momentul în care vor avea ocazia să vadă acest material, acest apel, să ne contacteze și altfel să reușim să salvăm această mică vietate. Puiul de capră neagră s-a întors la sediul Salvamont din Bușteni, unde va fi crescut de noi săi părinți, adoptivi cei drept. Micuțul a primit și un nume pe măsură, Bambi. Va fi crescut cu mult drag de salvatorii montani care s-au atașat de el.